Dacă în regie s-a realizat scorul campionatului, la Galați a marcat golul campionatului. Craioveanul Vapor a reușit să înscrie de la aproape 70 de metri, unicul gol al întâlnirii. Pentru gălățeni, înfrângerea de astăzi de pe teren propriu înseamnă încă un pas spre retrogradare. Momentul decisiv s-a consumat în minutul 6, când Papura a înscris golul campionatului cu un șut de la aproape 70 de metri, beneficiind de gafa de începător a lui Borș. Am văzut portarul ieșit, am zis lui Pleșan să mă lase să dau direct în poartă, că era în fața mea, s-a dat și am executat direct peste. Te inspira cumva din reușita lui Gravesen, s-a urmărit gururile lui Hagi? Nu se face comparație. Hagi este inimitabil, părerea mea. Ați îngropat hotelul cu această victorie voastră? Cred că ne-am salvat noi. Cred că acum se poate spune că ne-am, într-adevăr, nu mai putem, nu știu, nici barajul, am evitat și barajul. Cred că puteam să tranșăm partida la un scor mai liniștitor, așa a trebuit să suferim până în ultimele minute. De ce erai supărat? Pe arbitri. Nu, modul, sigur, am câștigat niște puncte, dar a fost un merit total al echipei și practic am jucat și contra dorinței unora. Mai e vreun pericol acum? Cred că nu. 90% spunem că suntem scăpați de retrogradare, luând în calcul și eventualul baraj, dar nu cred că o echipă ca Universitatea Craiova, la modul la care se exprimă acum, poate să facă parte din acel grup care să ducă la baraj sau care să fie la retrogradare. Pentru gălățenii ajuns la minus 10 în clasamentul adevărului, urmează clipe grele în tentativa de a se salva de la retrogradare. Echipa antrenată de Costel Orac, mai având de jucat în ultimele 4 etape cu Dinamo și Steaua. E o situație disperată, să zicem așa, dar exact cum ați remarcat și voi, s-ar putea ca rezultatele indirecte să ne ajute. Și sigur cu condiția ca următoarele joc, două jocuri care le mai avem acasă, care nu mai e loc de nicio dată câștigat. Cel puțin meciul cu Astra este poate că cel mai important, ar putea ca la ultima etapă deja să fie, nu să fie prea târziu, s-ar putea să fie, dar atât ziua niciodată, ultima etapă s-ar putea deja să fie, cele care sunt retrogradate să fie clare și sigur că da, să ajungem la baraj.